Astăzi, în decembrie, este Ziua Mondială de Combatere HIV-SIDA. Și o lentă care semnifică cu HIV sau fără HIV, te înțeleg, te accept și te susțin. Mulțumesc! Ce? 夏の風君がいるただそれだけで目を閉じた時計はあの時のまま消えてしまうからさよならは言わないよちぎれた記憶を拾い集めて大切なものはいつもこの胸の中涙が笑顔に変わるその日まで I can't do it 明日のために跳ね上がる波のしぶき Este foarte important lucrul ăsta care fac băieții. Eu chiar uitându-se la dâns și mă mândresc la noi în oraș se desfășoară așa fel de flashmob-uri. Dacă este pentru binele orașului, pentru binele tinerilor, asta este foarte important, fiindcă mult este ceea ce facem noi. Sper că informația care a dus să fie pentru bine, dar să le vorbim într-așa mod ca ei să înțeleagă lucrurile, să nu să înțeleagă invers. Mondială de Combatere HIV-SIDA. Și sărbătoare băi este mai important asta. Mai important? Ziua Unirii. Dar care Ziua românilor de pretutindeni. Mai știm. Da. Cu lucru bun eu vă doresc vouă, numai să fiți sănătoși. Astăzi, în 1 decembrie, am organizat cu voluntarii de la Centrul Tineri pentru Tineri un flash mob cu generic cu tendința 0 cazuri noi de HIV, 0 discriminare și 0 decese de SIDA. Vrem să spunem tuturor celor care ne văd sau ne recepționează mesajul că prin faptul că avem paglica roșie în piept, suntem toleranți față de orice persoane, atât cu statut pozitiv cât și negativ și vrem să diseminăm asta în orașul nostru. Un moment important este că tinerii au fost receptivi și s-au implicat foarte activ în distribuirea pleantelor, baloanelor și a steguleților. Mulțumim companiei Fundației Soros Moldova pentru suportul acordat în pregătirea echipamentului. Tendința 0 cazuri noi HIV, 0 decese SIDA, 0 discriminare.
Ieri, în Palatul Republicii,